o motocicletă zburătoare propusă de un startup care părea destul de convins și bine intenționat să aducă acel produs pe piață. Am subliniat în mod consecvent gradul de risc ridicat pe care l-au investițiile în startup-uri. Cei care nu demonstrează suficientă experiență în zona de investiții în general au recomandarea să înceapă cu tichetul minim și să nu se avânte de la început într-o investiție importantă. Salut antreprenori, bun găsit la podcastul Startup Cafe, idei și antreprenori. Astăzi l-am invitat pe Andrei Dudoiu, CEO al Seedblink, platformă românească și europeană, de fapt acum, de multifinanțare a startup-urilor, care ne va ajuta cu câteva informații despre equity crowdfunding și această posibilitate de finanțare a startup-urilor și, pe de altă parte, de investiții. Salut, Claudiu, și antreprenorilor, cum mi-ai numit tu. Mulțumesc pentru invitație. Spune-te, te rog, de ce se îndreaptă oamenii și către Seedblink? Nu știu, care sunt diferențele între bursă și investițiile pe platforma Seedblink sau și aplicațiile acelea de tranzacționare a titlurilor străine, cum, nu știu, eToro, n-aș vrea să nu facem reclamă nimănui. Da. Nici măcar Seedblink. Da. E o comparație și o întrebare foarte relevantă, pentru că investitorii de retail, dacă despre ei vorbim acum, au foarte multe opțiuni. În ultimii ani au apărut și platforme și multe produse, inclusiv derivate. Evident că putem lua în calcul și zona cripto, care a evoluat destul de mult și a generat interes. Noi suntem o alternativă de private markets, așa ne-am poziționat și am dezvoltat doar în zona asta până în momentul ăsta la care vorbim. Zona de public markets înseamnă piața de capital clasică, bursele și tranzacționarea și de obicei inclusiv platforma pe care ai numit-o tu, eToro, și celelalte mari concurente sunt în public markets. Mai să mai numim câteva, să nu crede lumea că facem reclamă, nu știu. Sunt și Revolut are acum Saxo Bank, Revolut, Robinhood, care exact. încă nu e în România, dar sunt mai multe. Exact. Iar noi ne diferențiem și am venit într-un mediu care era destul de puțin organizat și în continuare multă nevoie de mai multă structură și mai mulți jucători și mai multe produse, care intră într-o piață de private markets, adică capitalul și capitalizarea companiilor care ridică bani din private markets nu sunt listate și nu sunt direct lichide. Adică nu vezi în următoarea zi vreo evoluție a acțiunii pe care ai cumpărat-o tu în private markets. Pe de altă parte, e nevoie de mai multă transparență, e nevoie de mai multe companii care să vină și să ridice bani înainte să fie listate pe public markets și aici acționăm noi. Și a zice, majoritatea investitorilor pe care i are Seedblink sunt activi și în celelalte piețe, adică și în piața bursieră, au investiții și în active de tip real estate, bineînțeles bănci, unii au și cripto, produse derivate, deci noi suntem o alternativă de diversificare a unui portofoliu de investiții. Am văzut că ați adus pe Seedblink și branduri consacrate la secondaries. Aveți acea opțiune de secondaries. Și am văzut acolo Klarna, care se pregătește să se listeze chiar pe bursă în Statele Unite. Am văzut și pe cei cu mașinile supercaruri Koenigsegg, supercarurile acelea de lux. Ce cifre avem până acum pe aceste secondaries? Au cumpărat românii? Da, e un debușeu interesant. Rămânem și aceste companii mari pe care le numiți sunt tot în zona de private markets. E adevărat că unele sunt pre-IPO, cum ai menționat, Klarna, care avea chiar și un calendar de listare la New York Stock Exchange, dar a fost amânat din motive de turbulențe generate de războiul tarifelor. E interes pentru că alternativă sau o altă clasă de active față de cea pe care noi am avut-o deja, adică companii mai la început de drum. Cele de care vorbim în secondary sunt companii care deja sunt aproape de o listare pe piața de capital și care au un volum de afaceri mult mai relevant. Noi am anunțat relativ de curând 5 milioane de euro tranzacții pe piața secundară
incluzând și cele de pe piața startup-urilor la început de drum, pentru că e tot o piață secundară. De fapt, la noi are doi piloni. Cea de companii mature gen Klarna, Koenigsegg, Bolt, Databricks și investitorii care au cumpărat titluri sau au cumpărat acțiuni în piața primară, gen companii FlowX, Lumen, care au tranzacționat pe piața secundară. Deci 5 milioane, din care companiile străine au atras mai mulți investitori străini. Suntem undeva pe la 60%, spune investiții străine în piața secundară versus 40% investitori din România. Dar în general, apropo de asta, cât sunt pe Seedblink, cât sunt investitori din România și cât sunt din străinătate? Cifrele au evoluat și la început, primii 2 ani, eram aproape 100% investitori din România. Pe măsură ce noi ne-am dezvoltat și am adus inclusiv companii străine și acum ponderea principală sunt companii străine, suntem undeva cam istoric suntem pe la 60% investiții ale românilor versus 40% străini, dar trendul în ultimul an e cumva 50-50 sau chiar devin majoritari investitorii străini. Da, străini sunt din Uniunea Europeană, din afara UE sunt? Noi putem fi activi din punct de vedere atragerea investitori doar în UE, în cele 27 de țări membre UE, având o licență și ne supunem unei reglementări pan-europene. Am fost a treia platformă de tip equity crowd investing licențiată la nivel de Uniunea Europeană. Celelalte două care au fost? Una din Franța și una din Olanda, parcă, dacă ții minte. Dar e o istorie de acum 3 ani jumate. Și am fost și în următoarea lună, după ce am obținut licența, am obținut și pașaport pan-european în toate țările membre și ca să putem să atragem în mod activ investitori din alte piețe, ne trebuie altfel de licențe, special în Statele Unite și Marea Britanie. E alt tip de reglementări și alte licențe și deocamdată ne-am concentrat să fim activi doar pe piața țărilor membre UE. Dacă vin investitori din proprie inițiativă din acele piețe, nu avem o problemă, dar nu putem noi să-i atragem într-un mod activ de marketing. Nu, asta spuneam, dacă ai cunoștințe că au venit. Avem cred că sunt peste 70 de țări din care avem investitori. O parte sunt evident din diaspora românească care au auzit de oportunitatea de a investi în companii la început de drum și vor să ajute comunitatea fondatorilor și treptat ne-am dus am fost remarcați și de investitori, chiar family offices din țările dezvoltate. Hai să ne referim puțin la paradigma asta, oportunități versus riscuri. Ce obțin pe Seedblink investitorii? Cei care vin cu un tichet de 2500 de euro. Acesta e tichetul minim, da? Investiția minimă pe Seedblink. Da, aceasta e investiția minimă standard. Există și un produs care se numește Seedblink Club și care oferă oportunitatea cu o subscripție anuală să investești începând cu minimul de 1000 de euro, dar o sumă de 10.000 de euro la nivel anual. Deci cumva să-ți dispersezi investiția în loc de 4 tichete de 2500 să ai 10 tichete de 1000, dacă vrei să ai un portofoliu mai diversificat. Obții acțiuni cu acești 2500 de euro, obții acțiuni sau port social într-o companie care poate să fie de la faza de pre-seed până la serie C am avut în piața de primaries, cum o numim noi, de venture, poți să obții aceste acțiuni pe care ulterior noi am introdus și am beneficiat și de această reglementare a regulamentului european. O dată pe trimestru se pot executa tranzacții în piața secundară deci practic, dacă ai cumpărat o participație într-o astfel de companie, poți să testezi piața, unii chiar asta fac, testează dacă există interes și unii chiar își lichidizează chiar repede investiția pe care au făcut-o, adică 3-6 luni. Am avut în unele cazuri chiar multiplu de 7x între o rundă pe care am executat acum
2-3 ani pe Seedblink, o rundă de pre-seed, aș spune, până la runda de seed, atât a fost multiplu pentru compania respectivă. Și unii dintre investitori au preferat să-și o lichidizeze în acest răstimp relativ scurt. Și practic devii investitor într-un astfel de startup, îți poți alege, de asta am venit inclusiv cu companiile pe care le menționai un pic mai devreme din piața secundară, care sunt pre-IPO, ca să poți să ai un portofoliu diversificat chiar pe piațele private în care acționăm noi. Unii sau educația pe care încercăm noi să o inducem e să nu se aștepte la exituri din acele companii într-un interval scurt de timp. De obicei, astfel de investiții sunt pe un termen de 5-7 ani, a zice, în piețele dezvoltate. Pe de altă parte, spuneam, au opțiunea de piață secundară pentru cei care vor să profite mai repede de un anumit randament, dacă el există. Și mulți și-au construit treptat portofolii învățând din fiecare investiție pe care au făcut-o. Și gradual au devenit, spune, investitori experimentați și țintesc companii care se potrivesc mai bine cu teza lor de investiții. Dar concret ce obțin? Adică cum sunt eu acționar într-un startup tehnic vorbind, da. Inițial am mers pe un model de SPV-uri și chiar vorbeam înainte, e un model destul de alambicat pe care noi l-am testat, am ajuns la 92 de SPV-uri pe care le administrăm. E o bătaie de cap atât pentru cei care administrează. În cazul platformei noi am încercat să automatizăm cât mai mult, dar investitorii au multe semnături, partea legală e destul de consistentă la fiecare SPV. În momentul de față operăm printr-o structură de tip nominee sau trust, pe care am înființat-o acum 2 ani în Austria, și în care facilitează mult accesul la acest tip de investiții. E practic, ca să vorbim foarte simplu, e un reprezentant al tău ca investitor în cap table-ul companiei în care ai investit, însă tu ești deținătorul legal al acțiunilor în care ai investit. Și practic e o scurt circuitare. Nu mai intri investitor într-o companie care investește, într-un SPV care investește în startup, ci ești deținătorul legal al acțiunilor. În momentul în care se face un exit, e mult mai simplu procesul de a încasa contravaloarea acțiunilor pe care le vinzi. Există o piață secundară care se întâmplă mult mai facil fiind deținătorul direct al acelor acțiuni. Deci ăsta e statutul tău, practic ești deții acțiuni acum prin această structură de nominii în compania în care ai investit. Bun, dar acum aici vorbim de startup-uri din principal, da? Adică gradul de incertitudine este mai mare decât la companiile listate pe bursă sau la alte investiții, nu? Așa ne-am poziționat de la început și am subliniat în mod consecvent gradul de risc ridicat pe care l-au investițiile în startup-uri. Avem chiar recomandări pentru fiecare investitor nou care vine pe platformă și e un chestionar care îl califică ca fiind investitor experimentat sau nu. Cei care nu demonstrează suficientă experiență în zona de investiții în general au recomandarea să înceapă cu tichetul minim și să nu se avânte de la început într-o investiție importantă. Totodată recomandăm ca un procent minoritar din total portofoliul de investiții pe care îl are cineva să fie în această clasă de active cu grad mai mare de risc. Pentru că inerent, vorbind de startup-uri și inerent, ele sunt supuse unor obstacole pe care nu le poți prevedea, nefiind un business matur, deja scalat și cu o valoare demonstrată în relația cu clienții și cu ecosistemul în care funcționează. Care a fost cea mai mare rundă de investiții obținută pe Seedblink într-o singură campanie? Dacă vorbim doar de suma strânsă pe Seedblink, am avut mai multe runde sau companii care au strâns în jurul a 2 milioane de dolari sau euro. Aș menționa aici FlowX, Dronamics,
Dotlumen, Pago, care sunt companii un pic mai mature, cu excepția poate FlowX, care a avut rundă de seed și ulterior s-a demonstrat că a luat o serie acum un an jumate, cea mai mare rundă de tip seria din zona de Enterprise SaaS la nivel global în perioada respectivă. Dar dacă ne uităm la mărimea unor runde luate de companii care au fost listate pe Seedblink și la noi participarea sau tichetul la care am avut acces a fost mai mic, aș da și exemplu Druid, care noi am avut acces la un tichet de 200.000 într-o rundă de tip seria acum 2 ani jumate și ei au ajuns acum la serie C, sumă ridicată de peste 70 de milioane de euro. Deci, așa să zicem, per total, o companie s-a demonstrat că poate să ridice, să obțină pe Seedblink, a ridicat până la 2 milioane de euro, să zicem. Da, există și o reglementare legală care limitează la 5 milioane de euro pe an suma atrasă pe o astfel de platformă, conform regulamentului, de către o companie într-un an de zile. După ce trece un an, poți să faci o nouă rundă dacă deja ai atins cei 5 milioane. Deja ai menționat nume de startup-uri, ce am auzit așa, 4 românești și 1 bulgar, Dronamics. Da, mai avut și companii, inclusiv companiile mature. Klarna a generat interes. Da. De exemplu, am avut acces la un tichet de 1 milion de euro. Boltul de la... Boltul, cred că undeva la 400.000 de euro am avut tichetul. Am avut pe piața secundară Databricks, care cred că tocmai s-a închis, care e o companie americană cu 2 cofondatori români, exact, da. În zona de AI, care... Da, am văzut că e evaluat acum la peste 60 de miliarde de dolari. A fost hitul acestui început de an, parcă, sau când a fost ultima rundă. Da, de curând au făcut un parteneriat cu Google, lucrează foarte mult cu marile corporații. Așa. Deci... Dar am avut și tichetul nostru minim, standard, în categoria 100.000 de euro, în care sunt mai degrabă companiile de tip seed sau pre-seed, pe care le listăm. Cum arată un startup care strânge investiții foarte bine pe Seedblink? Cred că ar trebui din experiența noastră, ar trebui să îndeplinească mai multe condiții sau să aibă mai multe ingrediente, nu neapărat toate odată, dar un ingredient de succes este clar disruption-ul, inovația extrem de clară pe care o generează într-o anumită industrie. Și aici, de exemplu, aș menționa Dotlumen, care vine cu o soluție total inexistentă în momentul de față, o soluție cu ochelari care să ajute nevăzătorii să poată avea mobilitate independenți. S-au bătut investitorii când au deschis runda de investiții, parcă acum un an, nu? Zic bine? Da, a fost vara trecută. Da. Parcă. Într-o oră, două, gata, s-a epuizat. Da, cred că a fost într-o dupămasă de când am lansat runda și până s-a închis tichetul disponibil pentru noi. Noi am fost, de fapt, și toate rundele astea mari, suntem într-un consorțiu de finanțatori, nu suntem singuri. Noi suntem cofinanțatori pentru că suntem o platformă care reprezentăm mulți investitori. Nu vrem să ne asumăm niciodată rolul de lead investor și să negociem valuation pentru o companie. Și atunci urmăm term sheet-ul unui lead investor. Și acolo a fost inclusiv investiție de la AIC, acum au Catalyst România, care au devenit investitori în Lumen. Alt ingredient important e ca fondatorii să fie, fondatorul sau fondatorii acelui startup să fie vizibili și să lumea să-i cunoască, să aibă încredere în ei. Brandul personal contează
foarte mult într-o astfel de campanie. La fel ca și pe bursă. Dacă există hype din punct de vedere branding companie sau branding personal fondatori, e cam același lucru, dar într-o etapă mult mai timpurie a evoluției unei companii. Evident, trebuie să fie comunicare și transparență, cum spuneam, și asta ajută evident la branding-ul și a companiei și a fondatorului. Trebuie să aibă, ajută să aibă cofinanțatori importanți, adică un VC de renume, evident, aduce un plus de interes. Un fond de investiții, de capital de risc, da? Dacă are un investitor bun, cum a fost, de exemplu, Lumen, da? La momentul respectiv, Lumen punctase la cealaltă capitole și n-avea... După aia a venit Catalyst. Avea, în schimb, finanțarea de tip de la Innovation Council pentru Consiliul European pentru Inovații, a obținut aproape 10 milioane de euro în total și asta a cântărit foarte mult ca prestigiu. Da. FlowX, în schimb, a venit în serie A, când noi am avut drept de follow-on și asta negociem în toate rundele în care participăm, în fazele inițiale, să avem și drept de follow-on pentru investitorii noștri și de la runda de seed până la serie A, de fapt, lead investor e Dawn Capital, care a condus runda de tip serie A, o mare fond de investiții, fond de investiții din Marea Britanie. Alte ingrediente din astea magice? Magice nu sunt neapărat, dar cumva corelația dintre reputația fondatorului și produsul pe care vine în piață și un indicator sau un ingredient foarte important este tracțiunea pe care deja o are, care deja dă o notă poate da o notă de scalabilitate a produsului care nu mai e o fază de testare, ci e validat de piață și de clienți. E un aspect foarte important pentru investitori. Dar asta vine la pachet cu un valuation mai mare. Și atunci avem investitori care preferă să investească într-o fază mai timpurie, cu un risc mai mare, versus unii investitori care au teza de a investi doar în companii cu produse deja validate de piață. Sigur, cu cât investești mai repede, riscul e mai mare, dar și câștigul în cazul succesului e mai mare. Sigur. Asta e ca să revin puțin la o întrebare anterioară, asta e o diferență importantă față de investițiile în bursă. E grad de risc mai mare, dar cu potențial de randament mai mare. Apropo de bursă, titlurile astea de stat, Fidelis, Tezaur, nu au luat toți banii și de pe bursă și din investițiile private și de... Ba da. Vă încurcă? Nu doar în România se întâmplă asta. În România pare o problemă mai acută de finanțare a deficitului bugetar, dar da, mulți investitori față de o perioadă de comparativ acum 3-4 ani, când dobânzile pentru investițiile, hai să spunem, cu riscuri reduse, era undeva în zona 1, 2, 3%. Acum, dacă deja vorbim de randamente de 8%, normal că există o preferință a anumitor tipuri de investitori de a-și migra portofoliul de investiții către astfel de instrumente. Și nu încurcă doar piața finanțării startup-urilor, așa cum menționai, cred că și bursa are mai puțină lichiditate din acest motiv, dar e cumva un joc care la un moment dat se va echilibra, adică e un ciclu pe care în istorie l-am mai văzut de multe ori și sperăm să ajungem în beneficiu companiilor care au nevoie de acest tip de finanțare, să ajungem mai repede la o zonă mai echilibrată în care lumea să investească din nou în produse cu risc mai ridicat, dar cu potențial de randament mai mare. Am văzut pe Seedblink și startup-uri care propun idei curajoase, temerare, cum e transportul subteran de persoane. Era acel proiect al lui Elon Musk, la care între timp el nu a mai continuat pe acel proiect, n-a mai zis nimic de el. Hyperloop, da, promovat de Elon Musk. Au românii apetență în a-și investi economiile în proiecte atât de îndrăznețe? Da, noi avem proiectul de care
la care probabil făceai referire, se cheamă Hyperloop. Principalul cofondator e de origine română, e un proiect din Elveția, de fapt, în care și noi am ajutat să strângă, să participăm în 2 runde succesive, din câte mi-aduc aminte. El are în board, a reușit să aducă sau îl are sfătuitor inclusiv pe Richard Branson, care pare foarte interesat de proiectul ăsta. Are mai mulți business angel de renume din zona, mai ales din Elveția, și sunt investitori care, așa cum spuneam, sunt interesați să parieze și pe proiecte care par foarte îndepărtate ca finalitate în timp și asta e clar un proiect care nu o să ajungă la zona de validare de piață până când nu e demonstrat tot circuitul și toată infrastructura că susține un astfel de proiect, dar dacă reușește și pare consecvent proiectul, adică e deja de cred că 3 ani pe piață, și tot reușesc să atragă finanțare. Dacă ajunge la punctul respectiv, va fi un super hit, fără doar și poate. Ne-ai dat exemple de startup-uri de succes pe Seedblink, dar dă-ne și un exemplu sau 2, 3 de startup-uri care nu au reușit să-și închidă runda de investiții pe Seedblink sau care, în general, s-au pierdut pe drum, așa, chiar dacă nu ne dai numele lor. Da, cred că în cazurile astea ar fi mai bine să nu menționez nume, dar poate mai degrabă aș menționa tot ingrediente care sunt cumva în opoziție cu cele pe care le-am menționat de succes. Din păcate, mai ales în perioada asta de turbulențe și incertitudini care în mod special s-a manifestat în ultima jumătate de an, rata de succes a campaniilor a regresat, adică companiile care reușesc să strângă bani pe Seedblink sau să-și atingă targetul, dacă înainte aveam o rată de 80-85%, acum probabil a scăzut sub 70%. Și cred că în special ceea ce n-au reușit să facă companiile respective nu sunt suficient de bine cunoscute și ancorate într-un ecosistem ca să-și antreneze și network-ul propriu în campania de strângere de fonduri și pe de altă parte produsul pe care îl au nu e suficient de inovator. Cred că aici sunt în majoritate depunctați de către potențiali investitori. Au fost și idei de afaceri, zicem, bizare, prea năstrușnice. Da, ce mi-aduc recent aminte că povesteam cu colegii, eu n-am întâlnit startup-ul respectiv, o motocicletă zburătoare propusă de un startup, care părea destul de convins și bine intenționat să aducă acel produs pe piață. Totodată, cred că chiar săptămâna trecută am vorbit cu colegii și am avut un startup care, până la urmă, după verificări, nu era legit. Propunea o soluție de tratare a cancerului și valuation-ul cu 2 fondatori care de fapt aveau o idee, practic. Valuation-ul companiei pentru care solicitau bani erau 400 de milioane de euro. Oh. Deci, din start aveau ingredientele să nu pare legit, dar ei susțineau că au soluția magică de tratare a cancerului. Da, erau decuplate de realitate, sunau prea bine ca să fie adevărat. E un startup străin, nu de la noi, din Cehia, dacă mi-aduc aminte. Dar da, verificările pe care le-am făcut, pe lângă șocul de a vedea. Da, evident, colegii și echipa noastră care se ocupă de identificarea startup-urilor potențiale pentru Seedblink, de a atrage finanțare, atâta timp cât văd idei inovatoare, sunt interesat să se întâlnească cu ei pentru a afla mai multe detalii. Dar evident că sunt și multe companii care se pierd pe drum. Bun, dar de exemplu acum dacă vine un fondator, nu știu, sunt medici și ei susțin că au soluția aceasta fenomenală de a trata bolile, așa zis, să zicem, incurabile, da? Foarte greu de tratat. De unde știu specialiștii Seedblink dacă e așa sau nu e așa? Cum pot ei să verifice?
Evident, sunt mai multe filiere pe care facem un audit al acelei idei. Trebuie să avem niște patente care demonstrează asta și de obicei în genul ăsta de companii nu intrăm fără să nu avem un finanțator specializat pe health tech în cazul co-investitor care conduce runda și care deja validează că e o potențială idee scalabilă și care e patentată și legit. Dacă e doar un community deal, că avem cele două filiere, VC-backed, companii VC-backed sau community deals, sunt mai degrabă companii pe care noi le considerăm interesante în zona de pre-seed, dar dacă nu reușesc să-și convingă co-investitori, s-ar putea să rămână doar la o rundă privată, doar cu network-ul lor, cu angelii pe care reușesc să-i atragă, sau pur și simplu nu-i listăm dacă nu avem suficient de ingrediente care să demonstreze certitudinea unei afaceri legit. Deci nu-i listați către publicul larg, către rețeaua voastră de investiții. Cam câți oameni sunt să zic, investitori individuali pe SeedBlink în relație? Noi am depășit 112.000 la nivelul întregii comunități de investitori care văd newsletterele noastre, rundele pe care le propunem, iar din aceștia activi sunt undeva la 10%, deci 12.000, 13.000, parcă era ultima cifră. Din țările UE, da? Da. Bine, și cei care vin, investitorii care vin din propria inițiativă pentru o rundă, fără să-i atragem noi, în mod special. Care pot fi și din afara Uniunii Europene. Dar startup-urile de ce vin pe SeedBlink? Nu știu, de ce iau în considerare o platformă de genul acesta de equity crowdfunding? Adică ce alternative au și de ce această soluție? Ce avantaje are această soluție? Noi suntem, și așa ne-am poziționat de la început, noi nu concurăm cu niciun network de angels, cu VC-uri, suntem complementari lor. Concurați cu Ronin. Nu știu dacă concurăm direct. Erau acum 2-3 ani, au venit și ei în piață. N-am mai văzut runde organizate de ei, dar... Este o platformă alternativă, nu? Da. Posibil să fie activitate, dar nu sunt eu în măsură sau nu sunt la curent cu ce se mai întâmplă acolo, adică n-am mai văzut runde, că ne uitam cu atenție la ce fac competitorii și oricum noi fiind la nivel pan-european ne uităm către companii cu dispersie și relevanță la nivel european. Suntem, cum spuneam, complementari cu ceea ce fac VC-urile și Angels, în plus față de... Și luăm un tichet într-o rundă, așa cum spuneam, condusă de un investitor de tip instituțional. În plus aducem două ingrediente importante, a spune, pentru companie la început de drum. Îi ajutăm să-și crească notorietatea, adresându-ne și unei piețe generale sau targetată doar pe verticala pe care ei funcționează. De exemplu, investiția acestea foarte specializate de health tech, avem investitori care au experiență în domeniul acesta și putem să ne adresăm doar lor. Dacă sunt mai degrabă B2C, adică business to consumer, aceste soluții pe care le propun ei, putem să targetăm o audiență generală, cum spuneam, peste 100.000 de investitori la nivel european și chiar global. Și în felul ăsta îi ajută să-și creeze un branding important și să-i ajute în sales, în vânzări. Nu în ultimul rând, a spune, suntem cu investitorii pe care aducem și încercăm să facilităm asta cât mai activ, pe măsură ce fondatorul reușește să dezvolte o relație cu acești investitori care devin implicit ambasadori ai produsului. Am avut multe experiențe pozitive în care, de exemplu, au deschis acești investitori veniți via SeedBlink, au deschis uși către zona de enterprise, de exemplu, pentru anumite companii, ca să poată
să-și vândă produsul având beneficiind de network cu acestor investitori. Pe de altă parte, au reușit să obțină informații sau referințe despre o nouă piață pe care cu un nou country head într-o anumită piață în care anumiți investitori deja aveau experiență sau cunoșteau pe cineva. Deci putem amplifica knowledge-ul mai multor și am dat-o pe romgleză în anumite... Cunoștințele, să zicem, da. Scuze că așa ne-a format ecosistemul în care funcționăm. Cunoștințele și relațiile pe care le au, nu relațiile de tip de pe vremuri în România, ci relațiile directe pe care le au în anumite zone, în așa fel încât să amplifice acest potențial de creștere și de scalare a startup-ului. Da, oamenii își fac conexiuni cu, să zice, potențial clienți, potențial parteneri din industria respectivă, potențial investitori mai mari, companii, corporații care sunt dispuse să investească în proiectul lor dacă sunt pe domeniul care e de interes pentru ele, nu? Mulți din investitorii activi pe Seedblink sunt, în afară de, mulți sunt antreprenori și din tech și din alte zone, dar sunt și oameni din corporații care poate să ajute cu sfaturi, informații, cum, de exemplu, poți să ajungi să vinzi mai ușor un produs în banking sau în zona de companii de energie, în genul ăsta de exemple. Da. Am văzut foarte multe startup-uri străine, cum spuneai și tu, pe Seedblink. Un exemplu pe care l-ai menționat și tu e Dronamics, acel startup foarte interesant care recent a obținut 30 de milioane de euro de la EIC, de la Uniunea Europeană, startup bulgar de drone. De ce vin aceste startup-uri din străinătate pe Seedblink? Chiar tu ai spus că mai erau încă 2 platforme de equity crowdfunding europene care au fost licențiate înaintea voastră. În cazul Dronamics, noi avem un birou și în Bulgaria și evident contează relația directă cu fondatorii. Pe de altă parte, chiar am fost la fabrica de drone și eu și colegul meu de pe sales acum, chiar înainte să listăm Dronamics la prima rundă, și am legat o relație cu ei. Deci e un proces de sales și de atragere a unor companii interesante. Dar unde este fabrica? Lângă Sofia? Lângă Sofia, da. Lângă aeroportul din Sofia. Da. Deci chiar au... Cea inițială, acum știu că își construiesc un hub important în Emiratele Arabe pentru producție. Deci băieții chiar construiesc, nu? Da, în faza în care, sau în etapa în care am ajuns noi acolo, era un fel de produs beta care încă nu zbura. Da. Era doar carcasa pe care o tot dechiseau și încercau să facă fine-tuning în așa fel încât să aibă eficiența pe care și-o propuneau ei. După care primele teste de zbor, cred că au fost acum 1 an jumate, 2 ani, deci ulterior după vizita noastră acolo, și acum sunt în faza în care încearcă să scaleze având un produs testat viabil și care să asigure această independență de transport continentală. Da, asta e. Și atrageți startup-uri din toată Europa sau preponderent din România? Da, la nivel european nu avem o restricție în ceea ce privește startup-urile, inclusiv din piețele globale. Restricția la care mă refeream e legată de investitori. O altă filieră pe care, ca să revin și la întrebarea anterioară, o altă filieră pe care atragem startup-uri sunt parteneriatele pe care le-am avut și le-am dezvoltat de-a lungul timpului cu VC-uri la nivel pan-european în special, cărora le-am propus startup-uri din portofoliul nostru și care au reușit unele să dezvolte o relație cu ei și la pachet în astfel de parteneriate vin propuneri din partea lor în momentul în care unul din startup-urile din portofoliu vrea să ridice o rundă într-o etapă. Pentru un startup, care este procesul de listare a unei campanii de crowdfunding pe Seedblink?
primele discuții le poartă cu colegii mei care fac scouting, cum se cheamă, adică faza de scanare inițială și întrebări care să ne dăm seama dacă îi califică sau amână o decizie de listare pe platforma noastră. După care, dacă decizia e pozitivă din partea primului coleg, ajunge într-o echipă de 3 colegi care pun întrebări încrucișate ca să demonteze sau până la urmă, să filtreze acel startup, dacă se poate califica pentru o listare la Seedblink, după care se intră într-un proces de verificare, due diligence și primire informații din partea lor, documentația necesară pe care evident le punem noi la dispoziție ca un checklist cu documente de care avem nevoie. Se face un document important prevăzut chiar de regulamentul european, se cheamă prescurtat KISS, Key Information Sheet, adică fișa cu informațiile critice despre companie, care e foarte relevantă din punct de vedere informații cheie relevante pentru investiția în sine, pentru investitorii respectivi. Investitorii care vor să iau decizie de investiții și după ce toate aceste etape sunt parcurse, am avut startup-uri la care procesul a durat 2-3 săptămâni, altele care n-au fost suficient de pregătite sau n-au avut focus pe a își construi documentația, care nu e, mai ales dacă ești într-un proces de investiție cu VC-uri, e deja informația why, poate doar un pic structurată pe modelul de care avem nevoie. Sunt alte startup-uri la care poate a durat inclusiv faza de pregătire, pentru că nu erau chiar gata din punct de vedere business. A durat și 9 luni în unele cazuri, dar dacă e focus și interes și compania e pregătită pentru runda de investiții, nu durează absolut deloc. Bun, și se listează și cât ține o... Ai spus de o lume în care a durat câteva ore, după care colectarea fondurilor mai poate însemna încă, 2 săptămâni. Acum depinde și de documentație term sheet pe care noi banii investitorii nu ajung la startup până nu se îndeplinesc toate condițiile precedente pe care le agreăm cu startup-ul, adică shareholder agreement semnat, VC-ul sau lead investorul să fi semnat pe acel shareholder agreement, deci toată infrastructura de care noi ne asigurăm că e în bună ordine, în așa fel încât investiția să poate fi făcută. Dar, teoretic, în cel mai bun exemplu sau cel mai rapid în care toate ingredientele astea se întâmplă în mod armonios, poate să dureze, hai să spunem cu totul, o lună jumate, cu totul, din momentul primei întâlniri până primește investiția, dar am avut sincope și tot felul de reglări pe parcurs care poate să ducă la câteva luni, dar media poate să fie 2 luni jumate, a spune. Deci, în total, de la prima discuție. Da. Deci, în total, toată procedura poate să dureze și un an, să zicem. Astea sunt cazuri foarte rare. Excepționale, da, rare și ca excepție în momentul în care sunt niște condiții precedente care trebuie îndeplinite și ceva dereglări apar pe parcurs, nu din punctul nostru de vedere, ci ceva ce trebuie să îndeplinească startup-ul. Asta va înstătăte... Dar banii investitorilor nu sunt ținuți atâta. Dacă apare o astfel de dereglare, întrebăm investitorii dacă vor să continue procesul de investiție sau vor să returnăm suma pe care au pregătit-o, au virat-o pentru orice investiție. Deci, ca investitor, poți să dai drumul la angajamente și după aceea să te răzgândești? Da, conform regulamentului există 4 zile lucrătoare în care poți să te răzgândești în momentul în care faci un commitment, faci acest angajament și mai mult decât atât, noi am avut mai multe cazuri în care dacă una din condițiile pe care noi le-am formulat în acel
key information sheet sau în term sheet-ul pe care îl știam a deviat de la ce era deja stabilit. Am întrebat investitorii dacă vor să continue investiția și în cazul în care e o astfel de deviere. Și unii au optat pentru varianta în care merg mai departe, dar alții au preferat să se oprească cu investiția și am returnat banii deja trimiși către contul colector. Din punct de vedere tehnic, asta voiam să te mai întreb, voi sunteți licențiați de ASF, nu? La noi. Da, am obținut licența în cadrul regulamentului european de crowdfunding. De la ASF licența o avem de la ei și supervizarea și urmărirea e sub ASF, iar omologii ASF din piețe de capital, autoritatea de piețe de capital din celelalte state membre UE, dacă există vreo întrebare legată de activitatea noastră în una dintre aceste piețe, vin către ASF pentru clarificări. Mulțumesc frumos, Andrei. Am vorbit cu Andrei Dudoiu, CEO Seedblink, platforma românească de multifinanțare a startup-urilor. Baftă în continuare antreprenori și nu uitați nici de Seedblink să o aveți în vedere în cazul în care vreți să obțineți investiții de capital de risc. Mulțumim frumos!